Pentru dimineața aceasta avem înaintea noastră un singur verset din capitolul 17 din Proverbe. Este vorba de versetul 15. Cel ce iartă pe vinovat și o sândește pe cel nevinovat sunt amândoi o scârbă înaintea Domnului. Este un verset provocator care ridică oarecare tensiune și în dimineața aceasta ni se spune, oarecum, că dacă iertăm, ceva nu este în regulă. Aparent, asta ne-ar comunica acest verset. Cel ce iartă pe cel vinovat. Și acum întrebarea e, pe cine să ierți dacă nu-i vinovat, nu? Dacă nu-i vinovat, nu are nevoie de iertare. Cum rezolvăm această problemă dimineața aceasta? Vom încerca cu ajutorul Domnului. Nu e o problemă foarte mare, o să vedeți. E chiar destul de simplu de rezolvat această tensiune. Dar, dacă tot veni vorba de iertare, despre vină, și mai ales în acest context al comemorării morții Domnului Iisus Hristos, vom încerca, pornind de la acest verset, să deslușim, în primul rând, la ce se referă. Ne vom uita sau ne vom inspira mai mult de termenul din original. Și apoi vom trece ușor și vom vorbi despre cum iartă Dumnezeu. Cum se transformă un om păcătos într-un om neprihănit. Adică, cu alte cuvinte, un om vinovat, cum ajunge să fie declarat de Dumnezeu un om neprihănit, un om îndreptățit. Așadar, după cum spuneam, vom încerca și ca să-mi lămuresc și eu această problemă a acestui verset, am apelat la alte câteva traduceri. Noua traducere aduce o lumină care este în conformitate cu termenul care este în original, în ebraică. Și spune așa: cel ce îndreptățește pe cel rău și cel ce condamnă pe cel drept, ei, amândoi, sunt o scârbă înaintea lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, înțelesul din original este acela de a declara drept pe cineva care nu este drept. A declara pe cineva nevinovat când el este vinovat. Și spune Dumnezeu că acest lucru este ceva ce el nu-și dorește. Și cele două extreme sunt simetrice. Fie că spui bine lui rău, fie că spui rău lui bine, greșești înaintea lui Dumnezeu. Fie că noi, în demersurile noastre, ajungem să numim un om care este vrednic de pedeapsă, să-l numim nevinovat. Fie că uneori învinovățim pe cineva care nu-i vinovat, păcătuim de același lucru. Ne facem vinovați la fel înaintea lui Dumnezeu. De aceea Dumnezeu ne cere să fim oameni cu discernământ, oameni care să împărțim în jurul nostru dreptatea și în capitolul 25 cu versetul 1 din Deuteronom, Dumnezeu le cerea izraeliților să facă acest lucru. Spune așa: când doi oameni vor avea o ceartă între ei și se vor înfățișa înaintea judecății ca să fie judecați, celui nevinovat să-i dea drumul, iar pe cel vinovat să-l osândească. Despre asta este vorba. Dumnezeu cerea poporului Israel să fie drepți în judecățile lor. E o dezonoare, e o provocare la adresa caracterului lui Dumnezeu ca poporul lui Dumnezeu, sau noi ca și copii al lui Dumnezeu, când trebuie să dezbatem anumite lucruri, când trebuie să tragem niște concluzii, nu suntem drepți în analiza, în evaluarea, în judecata pe care o facem.
În Isaia, capitolul 5, Dumnezeu reproșează poporului Israel tocmai aceste lucruri. Și din cauza aceasta venea mânia lui Dumnezeu peste israeliți. În capitolul 5, la versetul 20, o să încep citirea. Vai de cei ce numesc răul bine și binele rău, care spun că întunericul este lumină și lumina întuneric, care dau amărăciune în loc de dulceață și dulceață în loc de amărăciune. Vai de cei ce se socotesc înțelepți și se cred pricepuți. Vai de cei tari când este vorba de băut vin și vitești când este vorba de amestecat băuturi tari. 23. Care scot cu fața curată pe cel vinovat pentru mită și iau drepturile celor nevinovați. Despre asta este vorba. Asta îl provoacă pe Dumnezeu. Asta este o scârbă înaintea lui Dumnezeu, ca să folosesc acest termen. A scoate pe cineva vinovat, nevinovat. Pentru că probabil ai niște interese. Pentru că uneori poate n-ai demnitatea să spui adevărul, egal din ce motive, chiar dacă n-ai nimic de câștigat. Uneori preferăm să nu ne asumăm nimic. Noi nu știm nimic. Și poate uneori prin tăcerea noastră, și Pavel se întreba, dar când faceți voi oare dreptate? Adică uneori e mai confortabil să tăcem, să nu ne amestecăm, că nu e problema noastră. Dar Dumnezeu ne cere ca în abordările noastre să ne simțim răspunzători, să numim răul rău și binele bine. Pe cel vinovat să-l numim vinovat și pe cel nevinovat să-l numim nevinovat. Și acest lucru stă la temelia relațiilor dintre noi. Și nu numai dintre noi, și în societate, dacă ne uităm. O societate se distruge când există corupție. Ce înseamnă corupție? Tocmai asta. Când cel vinovat scapă. Când cel vinovat nu-și primește pedeapsa. Și cel în cauză, cel care este victima celui rău, nu are atâtea drepturi ca să fie apărat după cum cel care a făcut răul. Cam într-acolo ne îndreptăm noi cu sistemul nostru legislativ. Și acest lucru aduce frustrare. Și pentru noi care nu suntem oameni perfecți. Dar imaginați-vă câtă provocare la adresa caracterului lui Dumnezeu este când noi, ca și copii al lui Dumnezeu, ne facem vinovați de aceste lucruri. Adică noi, cu simțul nostru moral afectat de păcat, încă simțim că ceva nu este în regulă și în societatea noastră când se întâmplă astfel de lucruri, da? Cu atât mai mult un Dumnezeu sfânt, neprihănit, curat. Când vede că în poporul lui sau în mijlocul copiilor lui, popor în Vechiul Testament mă refer astăzi la biserică, mă refer la noi toți copiii lui Dumnezeu, când nu împărțim adevărul, când nu facem dreptate după adevăr, prin asta îl provocăm pe Dumnezeu și prin asta îl dezonorăm pe El. În Proverbe 3 cu 32, ca să rămânem puțin și în cartea Proverbe, pentru că din Proverbe avem această serie, se accentuează acest adevăr. Și spune că și Domnul urăște pe oamenii stricați, dar este prieten cu cei fără prihană. Sau Proverbe 12 cu 2. Omul de bine capătă bunăvoința Domnului, dar Domnul o sândește pe cel plin de răutate. Și acest lucru, sau această atitudine față de rău, trebuie să o avem și noi când e vorba să împărțim dreptatea. De aceea ne apasă pe umerii noștri această răspundere când este vorba de a analiza, de a evalua, de a judeca cu discernământ între un om și celălalt. Avem datoria să rămânem în parametrii adevărului. Să ne ferească Dumnezeu, cum spunea textul, datorită mitei, un termen generic, datorită unor interese personale, să îndoim adevărul, să îndoim realitatea. Sau poate din nepăsare. Nu-i mai comod să tăcem. La fel, să lăsăm răul să propășească. Deseori răul propășește, dragii mei, pentru că oamenii de bine nu fac nimic. Și e suficient să stăm liniștiți. Și răul merge de la sine, răul crește. De aceea, noi ca și
biserică avem chemarea să fim lumină. Ce înseamnă lumină? Lumină înseamnă să pui lanterna în ochi la oameni, să le spui, uite, în lumina adevărului nu e ok ce se întâmplă. Asta nu trebuie făcut. Și acest lucru te face incomod în rândul celorlalți. Și acest lucru duce uneori până la persecuție. De aceea spune Scriptura că cei care vor să trăiască cu evlavie în Hristos vor fi prigoniți. Pentru că oamenilor nu le place când li se spune adevărul. Și asta creează disconfort. Și uneori noi tocmai acest disconfort vrem să-l evităm. Și prin asta ne pierdem menirea. La asta ne cheamă Dumnezeu. Să împărțim adevărul, să fim lumină. Vreau să mergem un pas mai departe. Până la urmă, ce facem cu iertarea? Mai este loc de iertare? Și ca să răspundem la întrebarea asta, aș vrea să răspundem la o altă întrebare. Cum ne iartă Dumnezeu? Dacă Dumnezeu acesta drept vrea să facă dreptate, osândind pe cel vinovat, pedepsind pe cel care a greșit și răsplătind cu bunăvoință pe cel ce face binele, da? Avem o problemă serioasă aici. Ținând cont că noi toți suntem păcătoși, că noi toți suntem sub mânia lui Dumnezeu datorită păcatelor care le-am făcut, întrebarea este, care e mecanismul prin care Dumnezeu, dintr-un păcătos dovedit, îl declară nevinovat? Că Dumnezeu nu-i acel Dumnezeu care să-și îndoaie caracterul, să renunțe la principiile Lui, la neprihănirea Lui, doar ca să mă facă pe mine neprihănit. Dumnezeu nu se poate nega pe sine. Și în acest proces al iertării e foarte important să înțelegem cum primim noi iertare de la Dumnezeu. Și aș vrea să aduc înaintea dumneavoastră cel puțin 4 elemente ca să putem să reușim să vedem ce înseamnă procesul ăsta al iertării. Deci avem, pe de o parte, un păcătos, un păcat, și în finalul procesului avem iertarea lui Dumnezeu, un păcătos iertat. Dar între aceste două puncte A și B, mai avem 2 puncte intermediare în care se întâmplă ceva. În primul rând, e acest element al judecății și celălalt e al condamnării. Dar cum funcționează acestea? Vreau să vă deschid ca să vedeți că Scriptura reflectă caracterul lui Dumnezeu. Versetul 18 din Isaia, capitolul 1, spune Dumnezeu așa, versetul ăsta știam de la școala duminicală, cei care ne-am născut în biserică și mergeam la școala duminicală, versetul ăsta l-am învățat de când eram mici. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. Și când te cheamă Dumnezeu la judecată, la ce te aștepți? Dacă ești păcătos, la ce te aștepți? Să fii osândit. Dar uitați cum curge versetul, veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul, și Dumnezeu ne cheamă la judecată și spune, de vor fi păcatele voastre, cum e cărmâzul, se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lâna. Versetul 27 din același capitol. Sionul va fi mântuit prin judecată și cei ce se vor întoarce la Dumnezeu în el vor fi mântuiți prin dreptate. Asta ne ridică și mai mult semnele de întrebare, ne accentuează și mai tare. Doamne, Tu rămâi drept, Tu ne chemi la judecată, Tu condamni și totuși ne faci neprihăniți. Cum să împac aceste lucruri? Uitați-vă în capitolul 5, versetul 16. Dar Domnul oștirilor va fi înălțat prin judecată și Dumnezeul cel Sfânt va fi sfințit prin dreptate. Cum ne iartă pe noi Dumnezeu? Știți ce mă fascinează la Dumnezeu? Spune Scriptura că atunci când Dumnezeu a făcut cerurile și pământul, a rostit un cuvânt. Și a zis să fie și a fost. Când e vorba de iertare, când e vorba să mă declare pe mine Dumnezeu,
neprihănit, el nu spune la fel ca și atunci, să fie Beni curat și Beni devine curat. Nu așa funcționează. Să fie Beni sfânt și Beni devine sfânt, pentru că așa vorbi Dumnezeu. Dacă ne uităm la felul în care Biblia descrie universul că a fost creat de Dumnezeu, așa a fost. Dumnezeu a rostit și s-a întâmplat. Dar când e vorba de sfințirea mea, de declararea mea că sunt neprihănit înainte lui Dumnezeu, că pot fi iertat, că sunt în voia lui Dumnezeu, nu așa funcționează lucrurile. Alta este calea. Care este această cale? Și pentru asta ar trebui să mergem puțin în Cartea Romani. Pentru că Pavel în capitolul 3 tocmai despre asta vorbește. Cum poate un Dumnezeu drept, un Dumnezeu sfânt, un Dumnezeu care n-are nici o fisură în caracterul lui, să declare un om păcătos neprihănit, să-l îndreptățească? Da? Și pornim în acest demers de la premiza, de la adevărul că toți oamenii sunt păcătoși, spune Pavel. Ce urmează noi, versetul 8, de exemplu? Ce urmează atunci? Suntem noi mai buni decât ei? Nici de cum, fiindcă am dovedit că toți fiii iudei, fie greci, sunt sub păcat. După cum este scris, nu este niciun om neprihănit, niciunul măcar. Nu este niciunul care să aibă pricepere, nu este niciunul care să caute cu din la de sub pe Dumnezeu. Toți s-au bătut și au ajuns niște netrebnici. Nu este niciunul care să facă binele, niciunul măcar. Asta este concluzia. La prima parte a capitolului. La prima parte a cărții Romani. Din 21 rea și spune, dar acum s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu, fără lege, despre ea mărturisesc legea și prorocii, și anume neprihănirea dată de Dumnezeu care vine prin credința în Iisus Hristos, pentru toți și peste toți cei ce cred în El. Nu este nicio deosebire, că toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Și auziți versetul 24. Și sunt socotiți neprihăniți. Păi nu despre asta ne spunea cartea Proverbe, că Dumnezeu nu face așa ceva? Că Dumnezeu nu are cum să ne ceară nouă să declarăm pe un om nevinovat, vinovat. Și o face El? Toți suntem păcătoși, toți am păcătuit și spune El, dar Dumnezeu ne socotește neprihăniți fără plată, prin harul Său, și ascultați, prin răscumpărarea care este în Iisus Hristos. Pe El Dumnezeu l-a rânduit mai dinainte să fie prin credința în sângele Lui o jertfă de ispășire. Și auziți aici versetul ce spune, ca să-și arate neprihănirea, adică dreptatea, justeția caracterului Său, da? Că-și trecuse cu vederea păcatele dinainte în vremea îndelungii răbdărea lui Dumnezeu. Pentru ca în vremea de acum să-și arate neprihănirea Lui în așa fel încât. Și aici este exact elementul care subliniază Pavel, ce-l discutăm noi astăzi. Dumnezeu ne consideră neprihăniți pe o cale, într-un mod care să nu știrbească niciun pic din dreptatea Lui, din neprihănirea Lui. Pentru că dacă s-ar întâmpla asta, Dumnezeu n-ar mai fi Dumnezeu. Ar putea fi acuzat, tu ești părtinitor. Tu schimbi principiile de la o zi la alta. Ar fi inconsecvent, dar spune Pavel și tocmai asta sublinează și asta este frumusețea harului lui Dumnezeu. Pentru că în vremea de acum să-și arate neprihănirea Lui în așa fel încât să fie neprihănit și totul să socotească neprihănit pe cel ce crede în Iisus. Unde este dar pricina de laudă s-a dus? Prin ce fel de legea faptelor nu, ci prin legea credinței. Pentru că noi credem că omul este socotit neprihănit prin credință, fără faptele legii. Amin. Și acum, haideți să desfacem un pic acest adevăr, ca să înțelegem mai bine în ce fel Dumnezeu se face totuși nevinovat. Dragii mei, citeam din Isaia că Dumnezeu când ne cheamă la mântuire, Dumnezeu ne cheamă la judecată de fapt. Doi la mână, în urma judecății trebuie neapărat să apară ce? Condamnarea. Pentru că toți am păcătuit, pentru că toți am greșit, toți suntem sub păcat. Spune tot Roman, capitolul 1, versetul 17-18, mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva oricărei necinstiri a lui Dumnezeu.
Toți oamenii sunt, cu ghilimele de rigoare, beneficiari mâniei lui Dumnezeu, a judecății lui Dumnezeu și a condamnării lui Dumnezeu. Și asta este realitatea în care ne aflăm, până în momentul în care în ecuația asta apare Iisus Hristos. Și Iisus Hristos împlinește în persoana Lui atât judecata cât și condamnarea. De aceea Dumnezeu când ne iartă nu spune Beni să fie sfânt și curat și Beni este imaculat. Nu. Ci când Dumnezeu vrea să mă sfințească pe mine, înainte de întemeierea lumii, Dumnezeu a pregătit ce? Soluția care este Hristos și a zis Hristos trebuie să vină să suporte judecata mea și apoi condamnarea. De aceea, dragii mei, aș vrea să înțelegem astăzi, nu există iertare fără judecată, fără condamnare. Nu există iertare. Dumnezeu nu dă amnistie, atenție. Dumnezeu iartă prin ispășirea jertfitoare a lui Iisus Hristos. Iertare nu egal amnistie. Iertare nu egal achitare. Nu. Să fii achitat înseamnă să fii acuzat, să aibă loc un proces și în curtea justiției să vină judecătorul să spună n-are argumente, ești achitat. Dar noi când vom sta în fața judecății lui Dumnezeu și când stăm în fața scaunului de judecată lui Dumnezeu, spuneți-mi, care dintre noi poate să spună părâșul meu nu are dreptate, n-am niciun păcat. Este vreunul? Nu. În consecință, judecata lui Dumnezeu stă să se descopere din cer prin mânia lui împotriva noastră, dacă n-ar fi fost Hristos. De aceea când Dumnezeu mântuiește poporul, îl cheamă la ce? La judecată, pentru că, ascultați-mă bine, nu există iertare fără confruntare. Așa iartă Dumnezeu. De aceea Matei 18 cu versetul 5 spune, dacă fratele tău a păcătuit împotriva ta, ce să faci? Mustră-l, confruntă-l, vorbește despre păcat, pentru că altfel nu se poate ajunge la iertare și asta face Dumnezeu cu mine și cu tine. Când Dumnezeu mă iartă, nu spune, am șters, Beni, toată tabla păcatelor tale. Nu. Dumnezeu mă cheamă la judecată și spune, Beni, aici ai greșit, 1, 2, 3, 4, 5. Aici din nou ai greșit, aici din nou ai greșit și Dumnezeu îmi pune în ochi toate păcatele mele. Asta face Duhul lui Dumnezeu. El va convinge lumea în ce privește păcatul. Și fără acest element nu există pocăință și nici iertare, fără judecată. De aceea trebuie să profundim Evanghelia. De aceea când profundim Evanghelia, pornim de la această realitate a păcatului și trebuie să le spunem oameni exact ce spune adevărul. Fără acest element al confruntării nu va exista nici pocăință și nici iertare. Și după această confruntare directă, după această chemare în curtea de justiție, după ce suntem acuzați de Dumnezeu, vine condamnarea. Orice păcat trebuie plătit. Și plata păcatului, spune Scriptura, este moartea. Dar darul fără plată este viața veșnică în Iisus Hristos. Cum funcționează asta? Simplu. Condamnarea care trebuia să o suportăm noi, spune Scriptura, a luat-o Iisus asupra Lui. Prețul acesta al morții l-a suportat Hristos. Deci, dragii mei, aș vrea să înțelegem bine în dimineața aceasta, când Dumnezeu ne iartă, El nu șterge cu buretele tabla ca și cum n-ar fi fost nimic. Nu. Când Dumnezeu iartă, îl cheamă pe Hristos la judecată și îl condamnă pe El. Și asta s-a întâmplat. Când tot poporul israelit a strigat, eliberează-ne-l pe Baraba și răstignește-l pe Hristos. El nevinovat, Iisus, despre care Pilat a zis, nu văd nicio vinovăție, s-a spălat pe mâini și a zis, nu sunt vinovat de sângele lui, a crezut el. El, nevinovat, a fost omorât, crucificat, ca tu și eu să beneficiezi astăzi de iertarea lui Dumnezeu. Dragii mei, acest mod de a ierta funcționa și în Vechiul Testament ca o umbră, ca un chip a ceea ce urma să vină. Mai spuneam și tot Vechiul Testament despre sistemul levitical asta ne informează, asta ne predă. Este pedagogul nostru. Să învățăm cum funcționează iertarea lui Dumnezeu. Mergeau la templu un israelit păcătos și un animal nevinovat. Se întorcea acasă doar israelitul iertat.
Pentru că la templu se întâmpla ceva, la cortul întâlnirii se întâmpla ceva, exista un transfer de vinovăție. Când își punea mâinile pe capul lui, asta semnifica vinovăția de pe israelit mergea pe animal. Și apoi preotul lua sânge, îl junghea, avea loc junghierea, lua sângele, mergea și ajungea până în Sfânta Sfintelor o dată pe an. Pentru că fără vărsare de sânge nu este iertare. Cineva trebuie să plătească, cineva trebuie să fie condamnat pentru fiecare păcat. Asta înseamnă iertarea lui Dumnezeu. Așa ne-a iertat Dumnezeu. De aceea noi, astăzi, ca și biserică, ne bucurăm când comemorăm moartea Domnului Iisus Hristos, pentru că de fiecare dată trebuie să înțelegem că noi ar fi trebuit să murim. Noi ar fi trebuit să plătim prețul păcatelor noastre. Dar Dumnezeu, în harul Lui, ne-a îndreptățit cum? Ne socotește, ne prieniți cum? Prin faptul că toată mânia Lui, datorată caracterului drept și sfânt, a fost revărsată asupra lui Iisus Hristos și nu în dreptul nostru. Și Iisus Hristos a acceptat să fie jertfă de ispășire, spune Scriptura, pentru noi. Asta înseamnă că a acceptat să moară în locul meu și în locul tău. Ăsta este harul lui Dumnezeu. De aceea suntem mântuiți prin credință, prin har, și asta nu vine la noi, ci este darul lui Dumnezeu. Dar înainte să închei, aș vrea să subliniez un adevăr. Această credință trebuie să o păstrezi curată. Că altfel ar fi tare simplu să spunem, suntem mântuiți, suntem îmburdați în cer și cu asta am rezolvat problema. Nu asta ne învață Scriptura. Deschideți cu mine la 1 Timotei 1:19. Apostolul Pavel îl învăța pe ucenicul lui, pe copilul lui în credință, pe Timotei, felul următor. Porunca pe care ți-o dau, fiule Timotei, versetul 18, după prorocile făcute mai înainte despre tine, este ca prin ele să te lupți lupta cea bună și să păstrezi credința și un cuget curat, pe care unii l-au pierdut și au căzut din credință. Auziți? Se aude? Mântuiți prin credință. Ce bine! Halo, credința se poate pierde, spune Pavel aici. Timotei, ai grijă. Luptă-te lupta cea bună. Păstrează un cuget curat pentru că și-au întinat cugetul, au pierdut credința. Și dă exemplu. Suntem mântuiți prin har. Amin. Suntem mântuiți prin credință. Amin. Dar Pavel spune în Corinteni, cercetați-vă pe voi înșivă, Corinteni 15, da? Și vedeți dacă sunteți în credință. Dar cum să mă cercetez? Păi îți spune și Iacov. Ei, și dracii cred și se înfioară. Care e diferența dintre un drac care crede și mine, un creștin care crede? Simplu. Un creștin care crede, el a intrat în procesul sfințirii și împlinește voia lui Dumnezeu. Amin. Îmi verific credința cum? Duce la sfințire. Vedeți, și în Romani erau unii care speculau această trăire în har. Și Pavel se întreabă, dacă suntem mântuiți prin har, să păcătuim mereu ca să se mulțească harul? Și spune Pavel, Doamne feri! Înseamnă că n-ați înțeles nimic despre ce înseamnă mântuire. Și uitați-vă la toate epistolele lui Pavel, în general sunt dintr-o parte teoretică, teologică și apoi una practică. De exemplu, Cartea Efeseni spune, după ce vorbește despre câte binecuvântări avem în Hristos, el vine și spune, dar acum, capitolul 4:1, purtați-vă într-un chip vrednic de chemarea pe care ați primit-o. De ce? Pentru că tot Pavel ne spune, și revenim în Romani, și cu asta am să închei. Uitați-vă cum spune Pavel aici. Îmi place finalul capitolului 8. Deci ce vom zice noi în fața tuturor aceste lucruri? Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine va fi împotriva noastră? El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ci l-a dat pentru noi toți. Cum nu ne va da fără plată împreună cu El toate lucrurile? Cine va ridica pâră împotriva aleșilor lui Dumnezeu? Dumnezeu este acela care îi socotește neprihăniți. Cine va osândi? Hristos a murit, ba mai mult, El a și înviat.
stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul, strâmtorare și continuă lista. Și dacă Pavel ar fi încheiat aici cartea Romani, eram într-o mare problemă noi. Dar Pavel continuă, capitolul 9, și începe să aducă în discuție problema israeliților. Și merge textul și mă duc direct în capitolul 11 și spune așa, versetul 15, căci dacă lepădarea lor a dus împăcarea lumii, ce va fi primirea lor din nou decât viață din morți? Iar dacă cele dintâi roade sunt sfinte și plămădeala este sfântă și dacă rădăcina este sfântă și ramurile sunt sfinte. Iar dacă unele ramuri au fost tăiate și dacă tu care erai dintr-un măslin sălbatic ai fost altoit în locul lor și ai fost făcut părtaș rădăcinii și grăsimii măslinului, ascultați, nu te făli față de ramuri. Dacă te fălești, să știi că nu tu ții rădăcina, ci rădăcina te ține pe tine. Dar vei zice, ramurile au fost tăiate și ca să fiu altoit eu. Adevărat. Au fost tăiate din pricina, auziți aici, din pricina necredinței lor. Cu toată chemarea lor, cu tot legământul lor. Lucrul ăsta pe mine mă sperie. Și nu pot decât să mă duc în Exod. I-a răscumpărat Dumnezeu cu mână tare și cu braț puternic. S-a luptat Dumnezeu cu toți Egiptului. A făcut cu ei legământ în Exod 19 la Sinai. I-a pornit pe drumul către Canaan să le dea țara. Și din toată acea gloată mare, doar 2 oameni au intrat, pentru că restul au murit pedepsiți de Dumnezeu în pustie. Uitați ce spune aici textul. Adevărat a fost tăiat din pricina necredinței lor și tu stai în picioare prin credință. Nu te îngânfa, dar, ci teme-te, căci dacă n-a curuțat Dumnezeu ramurile firești, nu te va cruța nici pe tine. Uită-te dar la bunătatea și asprima lui Dumnezeu. Asprime față de cei ce au căzut și bunătate față de tine. Dacă nu încetezi să rămâi în bunătatea aceasta, altminteri vei fi tăiat și tu. Dragii mei, pentru mine aceste versete sunt un avertisment asupra faptului că eu pot să-mi pierd credința. Credința care în Cartea Romani este pusă în antiteză cu faptele. Da, nu sunt mântuit prin fapte. Ca să nu se laude nimeni, spune Pavel. Sunt mântuit prin credință, dar atenție, credința asta o poți pierde. Pentru că un cuget murdar, spunea Pavel lui Timotei, duce la pierderea credinței. De aceea trebuie să rămân sfânt și curat. De aceea trebuie să fug de păcat continuu. De aceea spune Pavel în capitolul 12, să nu ne potrivim chipului veacului acestuia. De aceea între noi este o luptă continuă în noi, între firea pământească și Duhul care ne cheamă să fim curați și sfinți. Și când am pus armele jos și nu mai duc această luptă, m-a luat valul și mi-am pierdut credința. Și închei cu ceea ce Petru spunea, nu pot să nu mă duc în aceste versete, se leagă atât de bine cu această temă. În a doua lui epistolă, am să citesc prima parte din capitolul 1. Harul și pacea să vă fie mulțite prin cunoașterea lui Dumnezeu și a Domnului nostru Iisus Hristos. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, prin cunoașterea celui ce ne-a chemat, prin slava și puterea lui. Toate binecuvântările pe care Dumnezeu ne le dă, le-a încapsulat în cunoașterea lui Hristos, prin care El ne-a dat făgăduințele Lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești. Da? E această luptă în noi de a deveni ca Dumnezeu, de a întruchipa chipul lui Hristos în noi, după ce am fugit, spune Petru aici, după ce a fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. De aceea, versetul 5. Deci care este logica? Dumnezeu a dat tot ce privește viața și evlavia. De aceea spune Petru, dați-vă și voi toate silințele, ca să uniți cu credința voastră ce? Fapta. Dar de ce, Petru? Vedem mai jos. Deci credința mea trebuie să o pun în negoț. Ea trebuie să producă fapte. Pentru că ea în felul acesta se autentifică. Altfel spune și Iacov, credința fără fapte este moartă. Este o poveste. Este o afirmație. Credința trebuie să rodească în mine, ca să dovedească că e una autentică, fapte. Și spune aici Petru. De aceea dați-vă și voi toate silințele să uniți cu credința voastră fapta, cu fapta cunoștința, cu cunoștința înfrânarea, cu înfrânarea răbdarea, cu răbdarea evlavia, cu evlavia dragostea de frați, cu dragostea de frați iubirea de oameni.
De ce? Căci dacă aveți din belșug aceste lucruri în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori în ce privește de plina cunoștința Domnului nostru Iisus Hristos. Dar ce se întâmplă dacă nu fac asta? Mergi pe cealaltă parte în sens opus. Dar cine nu are aceste lucruri, este orb, umblă cu ochii închiși și auziți aici, a uitat că a fost curățit de vechile lui păcate. Dar se poate asta? Petru îmi spune că se poate. Petru îmi spune că se poate. Datorită nevegherii mele, datorită faptului că nu am unit cu credința fapta, cu fapta cunoștința și să continui acest proces și să mă preocupe să-mi dau toate silințele pentru asta, spune Petru, ajungi să cobori pe scara aia rulantă împotriva căreia trebuie să lupți. Împotriva curentului, ajungi să fii furat de curent și uiți că ai fost curățit de vechile tale păcate. De aceea, fraților, spune Petru, căutați cu atât mai mult să vă întăriți chemarea și alegerea voastră. Căci dacă faceți lucrul acesta, nu veți aluneca niciodată. Auziți, dacă faceți lucrul acesta, dacă îți dai toate silințele, dacă îți păstrezi cu alte cuvinte acea credință autentică care rodește în tine neprihănirea și faptele neprihănirii, spune Petru, atunci nu o să aluneci. În adevăr, în chipul acesta vi se va da din belșug intrare în împărăția veșnică a lui Dumnezeu, a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. De aceea, voi fi gata să vă aduc întotdeauna aminte despre aceste lucruri. Și tot Petru în prima lui epistolă spune așa, voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință, din nou credința, și dacă o pierzi asta, nu mai e nimic. Pentru mântuirea gata să fie descoperită în vremurile de apoi. Ia că mântuirea încă n-am primit-o pe ea întregul. În ea, în această credință, noi vă bucurați mult că acum, măcar că acum, dacă trebuie, sunteți întristați pentru puțină vreme prin felurite încercări. Pentru ca încercarea credinței voastre, cum mai scumpă decât aurul, și aici îmi pun o întrebare foarte simplă, Petre, dar de ce trebuie să mă încerc credința? De ce trebuie să-mi verific? De ce trebuie să-mi testez credința? Ca să fii sigur că ai o credință autentică, da? Pentru că s-ar putea să dobândim și o credință care nu e autentică, care nu e mântuitoare. Pentru că încercarea credinței voastre, cu mult mai scumpă decât aurul, care pierde și care totuși este încercat prin foc, să aibă ca urmare lauda, slava și cinstea la arătarea lui Iisus Hristos. Iisus, pe care voi îl iubiți fără să-L fi văzut, credeți în El fără să-L vedeți și vă bucurați cu bucurie negrăită și strălucită, pentru că veți dobândi ca sfârșit al ce? Al credinței voastre. Mântuirea sufletelor voastre. Observați de ce credința e atât de importantă. Dar credința asta trebuie să o verifici zi de zi. Și dacă vrei să știi dacă ești în credință sau nu, uite-te ce rămâne în urma ta. Uite-te la faptele tale. Dacă tu vei rodi neprihănire, ai o credință autentică. Dacă tu vei rodi păcat, ești departe din împărăția lui Dumnezeu și va trebui să te pocăiești. De aceea spunea Pavel lui Timotei, ai grijă la cugetul tău. Pentru că cugetul murdar, pătat de păcat, duce la pierderea credinței. Care e soluția? Să apelăm la tronul Harului. Și dacă vreunul dintre noi spune, Ioan, fraților, ați păcătuit, avem la Tatăl mijlocitor, să alergăm la tronul Harului să căpătăm îndurare. Și în dimineața aceasta mă rog ca fiecare din noi, uitându-ne la felul în care iartă Dumnezeu, să ne dorim să ne sfințim mai mult. Apoi să ne preocupe foarte mult această problemă a credinței pe care nu trebuie să o pierdem, nu trebuie să o lăsăm să se altereze, pentru că de ea depinde mântuirea noastră. Dumnezeu, dragii mei, să ne ajute. Amin.